Il tam aici. Dar nu simbol ăla de care Asta. scrie Evu. Da, exact. Asta e altul, nu știu. Vedeți player, bă, pe lângă voi. Ia, bă, zona, e bună zona. Ne putem luta repede aici, bă, și să ne luăm casele alea. Let's go! Acolo, bă. Bă, player dreapta, player dreapta, player dreapta. Da, bă, Au un sărit full squad. spre rozul pe ăștia vor să-l coroză. Așa... Să nu vină aici, la... Dacă nu găsesc mașină, să sară acolo. Păi nu, să duc. Îi prinde în aer. Da, vreau să fac și asta. Cred că la mașină unde să duc. Dacă te faci tu. Nu mai văd. La mașină. Bă, oricum sunt full open, tata. N-au cum să ajungă până acolo. Bă, dar nu sta pe acolo să te calci. Dacă vin. Help! Nu, cu aia. Nu, frate. Help! Nu mai zic nimic. N-are rost să mă duc și atunci, sau? Dar la ce să mergem, frate? Nu înțeleg cu aia, e de cum pula mea, nu putem aici așa eu. Unde te-ai dus, bă, ăsta, Monster? Deci eu prins acolo. Păi și de la cum a ajuns acolo înaintea ta cu aia, că erau toți în ăsta ăsta. Trebuie să te lași aici, în ăsta, mă. Pentru că avea mașină, nu trebuie să mergi acolo cu aia. Trebuie să stai aici, în ăsta. Vă bate ăla cu pistol cu aia și cu pula. O să vină pe noi acum, bă, Pade. Da, asta fel să nu aici să nu fugă. Și la mașină. Să nu trec, aba nu mă... Futurul ta frumos ca băieți aici. Dar nu știu ce faci. Dar am pus foc când e urcat în mașină cu ea. Lutează foc. Da, ce Spana. Unde e, bă? Watch out! o să iasă pe cealaltă parte. Știu, nu știu ce fac. Nu, că stai. E pe Watch aici. out! Ia să fă. Mark the location. Iar pe ai lui acolo, iar pe ai lui acolo. Pe cealaltă parte să ai lui bombajul. Hai, mă, să plecăm mai sus. Nu mai ce că vine și aia lui pe aia. Să-mi bă, pula în el.
Vrea să plec, că mă coaie, ne bată ăștia, îmi bag pula, că nu mai intru la niciun joc. Fut în el joc, coaie, murim să-mi bag. Să-ți dai net, mă, bate. Lasă-l, mă, pe cele de 1v4, cum să-ți dai net. Vezi că vine în apă spre mine. Da. A, n-ai cum, coaie, bă, muriți ca